you roll with the fever on the dance floor. Now who got the fever for the flame? Who can dig the way that I flex on a track? I'm closing rampage. Rick and Rick on point with the knife I stop for my lip. That be rolling the mad joints. Just put your hands in the air. Cause there's a party over here. So grab yourself a beer. And we can get our FIFA on. I'm with it, so let me put my big brown FIFA on. I'm coming with the disco, I can flip so. I'ma drop a solo tip. Something for the honeys in the crowd. Let me hear it, so I can turn the party out till tomorrow afternoon. Cause when I grace my stills, no one leaves the room. So tell me, can you feel the mass girls coming with the FIFA, FIFA, FIFA? Workout România! Mihaela! Se legănau pe o pânză de paianjen și pentru că nu... Băi, aduceți trei tricouri, vă rog frumos! Am mai zis doi, da. Noi tocmai vreau să punem eu un cadou pentru tine, Mihaela. Elefanții mei dragi! Nu am pus tricoul pe ei. Elefanții mei dragi! Mulțumesc! Despre ei trei vorbesc. Oh, Doamne, mă bucur foarte tare că v-ați gândit la mine când ați dat interviul pentru emisiune și eu m-am gândit la voi. Și m-am gândit nu cum râde Pavel, ci m-am gândit în sensul cel mai fain al cuvântului. Eu am plâns acum. În sensul în care și pe fiii mei l-am învățat să iubească sportul și să înțeleagă, în primul rând, că asta înseamnă sănătate. Dincolo de un look foarte plăcut și de un fel de a face niște lucruri puțin mai bine, puțin mai altfel. Nu o să insist acum despre acele lucruri, dar o să vă spun că apreciez enorm de tare ce faceți voi, apreciez voința voastră de a aduce acest tip de street workout pe scenă, indiferent că voi aveți alte meserii, de aceea vă iubesc și mai tare, că vă duceți și pe schelă și pe unde mai aveți voi treabă, dar în același timp aduceți în lumină acest street workout, care e foarte important și la care m-aș bucura să aibă acces sau să aibă chef și poftă să-l facă foarte mulți tineri. E important, e frumos să faci sport, iar voi sunteți minunați cu elefanții voștri, cu tot sau fără, nu contează. Andy, tu le-ai cu sportul, spune-ne despre... Plus că ești și înfrățit cu Miercurea Ciucuri. În primul rând aș vrea să fac precizarea, Mihaela. Pavel nu a râs. Pavel a spus nice to meet you. Yes, of course. În al doilea rând, băieți, să știți că ați fost ca inflația. V-ați depășit pe voi înșivă. Și chiar vorbesc serios de data asta. Deci mi s-a părut că momentul vostru de astăzi, de la semifinal, a fost mai bun decât momentul din preselecție. Foarte, am văzut niște figuri de senzație, efectiv. Și la fiecare dintre voi. Și asta mi-a plăcut cel mai mult, că la fiecare am văzut câte ceva bun pus deoparte. Foarte încântat de numărul vostru, bravo!
Andra, tu ești specialistă în elefanți, ne-ai și explicat în preselecții cum trebuie să stea elefantul. Da, da, am văzut. Ia întoarce te. Am văzut că totuși arată unul elefant din ce... Așa, unul e cu trompa sus, unul. Cu trompa... Unul, că-s mulți acolo, dar unul are trompa sus. Smiley, și e bine să fie sau nu e bine? Elefantul ăla mai mic am văzut care, da, da, da. E, la, e în creștere ăla mic. Măi, dragilor, avem de-a face cu oameni foarte talentați. Și ne place că ați evoluat, așa cum a spus Andy de la preselecții și acum. Asta vrem să vedem, cât de mult evoluați, cât de bine vă descurcați pe scena asta cu publicul ăsta minunat. Și v-ați descurcat foarte bine. Singura chestie care a schimba-o, mulțumim, ar fi pijamalele astea, pantalonii ăștia, așa, parcă sunt pic cam prea haioși. Sunt disco, așa. Sunt disco. Ei au mers disco. Pe... Așa este. Au, nu, da, au mers pe stilul junglă. Bine, hai să-i dăm jos dacă nu-i plac Andrei. Da, era... Băieți, aveți ceva de spus? Asta am încercat să vă spună, de fapt. Nu, las că avem destul, așa. Ah, mă, dragă, oricum am văzut deja jumate. Ce mai contează cealaltă jumate? Restul ține de imaginație. Florin Călinescu, cu cel care face cât toți cei trei la un loc. Adică un adevărat elefant. Băieți, sunteți visul oricăror femei, nu sunteți de femei singure, petreceri de firmă, disperate, divorțate, părăsite, fericite, nefericite. Îmi aduceți aminte când merg prin țară, văd pe case, pe la balcoane, niște moși Crăciuni care tot încearcă să intre înăuntru. Îmbrăcați-vă în moș Crăciun și sigur veți intra peste tot, când copiii gazdelor vor fi plecați. Asta ca să fie clar. Și pentru că în ultima vreme am văzut mai multe botezuri, puteți să lansați și un gen nou, ursitorii, să veniți să spuneți tot felul de povești interesante. În orice caz m-ați convins, o să mă aplec mai mult asupra ciucului, cred că la 2 litri.